Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să facem o prăjitură. Acum să avem de bobotează și de Sfântul Ion. Acum avem nevoie pentru foaia care vine jos în tavă 120 de grame de unt. Deci vine o foaie din gălbenușe și din albușe o să vină crema. Mă, că astăzi nu mai nimeresc. Bun. Așa, deci 120 de grame de unt. Bine mixat cu 150 de grame de zahăr. Acum puteți să puneți, dacă doriți, puteți să puneți zahăr normal. Pudră și eu normal. Zahăr pudră. Dacă nu vreți să mixați atâta. Vine un praf de sare. Așa. 2 zahăr vanilat. Puteți să puneți și coajă de lămâie. Ce doriți. Așa. Vine 4 gălbenușe. Albușele le folosim la spuma de deasupra, care vine pusă peste foaie. Una. Două. Trei. 4. Astea le lăsăm să se mixeze bine. Și după aia vă arăt mai departe. Acum punem 4 linguri de lapte, m-am rătătit. Deci 4 linguri de lapte. 2, 3, 4. Mixăm în continuare și punem praf de coc. Praf de coc sau bicarbonat. Deci normal praf de coc trebuie, dar eu pun bicarbonat. Cam atâta și îl sting cu oțet de mere. Și mixăm. Acum ridicăm și punem 150 de grame de făină. Și lăsăm să se mixeze încet. Deci iasă un aluat mai moale. Deci nu vă iasă un aluat tare. Imediat îl oprim și amestecăm cu paleta. Ce-i sigur, e sigur. Așa, lăsăm ala. Amestecăm cu o paletă.
acum, de asta eu așa fac. Dacă nu vreți, nu amestecați. Lăsați cu mixerul, da? Eu sunt mai sigur așa când fac cu paleta. Așa, acum punem pe foaie aluatul. Și acum, ca să nu pierdem timp degeaba, imediat spăl bolul mixerului, că dacă aveam două era mult mai bine. Spăl bolul și vă arăt. Haideți să vă arăt. Eu aici am avut 4 albușe de la blat și am mai avut încă 2 de la altă prăjitură. Ce mi-a rămas de la cozonac? Eu le bat toate împreună. Un praf de sare. Și peste o să pun 300 de grame de zahăr pudră. Deci asta pun peste, da? Deocamdată le batem bine și vă arăt eu după aceea. Ops, ridicăm și punem zahărul pudră. Și acum începem să mixăm mai încet până se încorporează. Noi între timp ne întindem foaia aici. Deci așa se întinde. Prima dată întindem pe o parte. După aia mergem tot o dată că foaia nu vrea să ne asculte. Putem să o punem și aici. Mai bine stă aici. Aici o ținem așa. Deci acum avem cam mărimea tăbii, dar ne trebuie. Nu vine foaie groasă. Deci asta vă spun de acum, că nu vine foaie groasă. Atât. E suficient, deci nu trebuie. Și așa cum o punem în tavă. Nu se întâmplă absolut nimic. Vezi? Acum ea fiind mai greu, mai grea, nu se ridică așa. Ok. Asta e gata. Peste foaia asta să dau spuma mai tare. O să pun gem de smeură sau dulceață de smeură sau dulceață de care aveți. Dar foarte subțire.
crema noastră este gata. Vedeți ce bine stă. Deci s-a legat foarte bine. Dar dacă folosiți numai albușele astea, 4 albușuri, puneți 200 de grame de zahăr, că eu am uitat să specific atunci. Deci eu am avut mai multe, dar dacă folosiți numai albușele de la gălbenușe, atunci puneți 200 de grame de zahăr și mixați. Puteți să puneți 200, 220, deci până în 250, acum cum doriți. Puteți să bateți cu zahăr normal, deci nu neapărat. Eu îmi place să bat cu zahăr pudră și vă spun de ce, bezelele, pentru că au amidon înăuntru. Și atunci la bezele ajută să nu se lase. Numai de aia, ca să nu pierdem timpul, ați văzut că am spălat bolul, că astea vine tot odată copt. Și atunci să nu pierdem noi timpul. Haideți să întindem acum. Mi-am scos paleta asta. Nu știu ce am căutat ieri. Am căutat ceva. Ăla cred că de tăiat cartofii. Mi-am prăjit așa cu model. Și atunci am văzut-o și zic, stai să te scot la suprafață. Am zis că am toate prostiile, numai că le folosesc așa când mi-aduc aminte. Și dăm drumul la cuptor, să zic cam la 170 de grade, 25 de minute, cam așa. Acum depinde de fiecare cuptor, vă cunoașteți cuptoarele. Că spuma, ați văzut că trebuie să fie așa tare când puneți degetul pe ea și jos să fie copt. Că foaia e subțire. Că noi foaia asta o să o tăiem în două. Ori așa, ori așa. Deci cum doriți puteți să o tăiați. Vă arăt eu mai departe. Nu știu dacă nu am mai făcut prăjitura asta la mine pe pagină. Puteți să vă uitați, să căutați. Mă credeți că eu le fac care mi le plac. Mie, eu nu mai mă uit că am făcut-o sau n-am făcut-o. Ok. Și acum o introducem la cuptor și o să revin după ce este coaptă. Hai să vă arăt, era să uit. Înainte să o băgați la cuptor, să puneți din astea de migdale. Migdale așa, felii. Când am deschis ușa cuptorului, nu știu cum mi-am dat ochii pe dulap și am văzut migdalele. Ca la pavul, mă. Puneți așa deasupra. Că ăsta îi dă tot efectul, adică și gustul. Deci cam 50 de grame, nu trebuie mult. Atât. Nu era problema acum, dacă nu o puneam, nu o puneam. Și revin. Deci haideți să vă arăt. A mea a stat 25 de minute. Deci uitați. Când puneți mâna se simte așa crocantă. Eu acum am tras-o de pe margine. Că ea, dacă se lasă, să nu mi se lase. Vedeți? Și o lăsăm la răcit. Și noi între timp o să ne facem crema. O cremă simplă. Puteți să faceți cremă cu amidon. Deci cremă de vanilie. Dar eu vreau să fac cu smântână și mascarpone. Și o să bag în o cutie de mandarine. Dar o să folosesc și sucul. O să pun puțină, o să pun gelatină. Am 10 grame de gelatină. O pun la hidratat în sucul de la mandarine.
Și mandarinele astea felii le pun în cremă. Astea așa gata din conservă. Nu le mai tai, le las așa cât îs de mari. Și acum gelatina o hidratăm. Și după aia o încălzesc puțin la microunde și o pun peste cremă. Ca să puteți să nu puneți, dar ca să fiu eu sigur că crema va fi stabilă, eu pun. Asta o las deoparte. Haideți să aduc frișca și mascarponele. Nici n-am șters mixerul, că am zis că în termin. Că n-are rost să, că acum la frișcă iară sare de numai. Mascarpone puteți să puneți mai mult dacă doriți, dar eu nu pun mai mult de 200 sau cât are asta? 250. Frișca am 400. Așa. Punem aici și mixăm. Eu am avut-o la frigider, că trebuie rece. Aici o să pun eu cam 6 linguri de zahăr. Sau 100 de grame puteți să puneți. 2, 3, 4, 5, 6. Dacă nu aveți mandarine, puneți din compot, puneți proaspete. Sau alt compot. Ce vă place? Asta mixăm puțin, nu de tot. Că punem după aia mascarponele. Așa, și acum pun mascarponele și mixez până se îngroașă. Puteți să puneți și Philadelphia, dar eu ăsta era să-l consum, să nu expire. Și de-aia am vrut să-l folosesc. Toți mascarponele grămadă. Gelatină în el, nu-l mixez de tot. Deci atât. Acum așteptăm să se hidrateze gelatina și o turnăm cu compotul, cu zeama de compot, o încălzim și o turnăm peste. Și revin. Haideți să vedeți, acum am topit gelatina. Pun puțină cremă aici ca să o aduc la temperatură la cremă. Am zis, gelatină dacă doriți puneți, dacă nu, nu. Dar eu prefer să pun, să fiu sigură pe cremă că îmi stă faină. De-aia nici n-am mixat-o până la capăt. Deci vorbesc că n-am mixat-o de tot. Așa. Și acum o turnăm. Alții o toarnă direct, da? Eu m-am obișnuit așa, așa o fac. Așa. Și dacă vedeți că e prea moale, o lăsați un pic la rece.
să stea. Nu trebuie să o puneți imediat pe prăjitură. Uite așa. Vedeți? Cam așa arată. Ea o să se întărească la rece. Numai noi. Și acum băgăm și compotul ăsta de mandarine. Am zis, puteți să puneți orice compot doriți. Eu pun de mandarine, că nu e așa acrișor. Și am dulceața acrișoară acolo. Uitați ce fain. Acum mă duc să mă aduc cercul ăla, că eu pun cercul, că mai bine îmi stă. Și vă arăt. Haideți să vă arăt. Cercul meu ăsta nu e așa de bun, dar acum îi bune. Pe lungime stă bine, pe lățime niciodată nu-mi stă cum trebuie. Da, nu știu de ce. Așa m-am săturat de asta. Am zis că tot îmi iau altul, dar tot nu mi-am luat, dar o să-mi iau. Da, cât de cât nu curge afară. Am zis să nu vă speriați că ea e subțire, că are gelatină. Pentru că eu n-am vrut să o bat mai tare, să fie după aia prea tare. Așa, și o dăm la rece și o să revin eu cu ea când s-o întărit bine. Astea pe... Acum, partea aia, dacă nu știu dacă ați observat, am pus-o cu biscuitele astea și aici. Am pus-o în sus. Asta va veni cu biscuitele în jos. Deci cu spuma sus. Vedeți? Așa va veni. Așa. Acum nu-i facem nimic, o dăm la rece. O acopăr eu cu... La rece imediat. Vedeți că dacă nu închide bine, cum iasă crema. Să încerc eu cu ceva să fac. Mi-aș comanda, v-am zis că de mult am vrut să-mi comand. Dar mi-e frică că tot așa primesc. Tot din asta rea primesc. Așa, mai cu asta ce o strâng. Restul nu pot să mai strâng cu nimic. Atât. Mai mult de atâta nu pot să-i fac. O să revin. Uitați, prieteni, nu mai v-am arătat, am pudrat-o cu zahăr deasupra, am scos-o din formă și am pudrat-o cu zahăr și am tăiat și așa arată prăjitura mea Verde Best, reinterpretată cu mandarine. Normal ea crema e simplă, fără mandarine, cu o cremă de vanilie, dar eu am reinterpretat-o. Dacă vreți să vedeți cum am făcut-o, vizionați videoclipul pe YouTube. Vă mulțumim și o zi minunată. Bye!